Hei, Sasha, te-ai întrebat uneori cât este ora în parc și te-ai enervat că nu ai niciun ceas la tine ca să-ți dai seama cât e ceasul? Și oricum trebuie să ajung la gară ca să dau semnalul unui tren și dacă întârzi... Ai nevoie să știi uneori cât e ora și ai vrea să fie în parc un ceas care să-ți arate asta? Da. Hai să facem unul! Ce bine! Înainte de orice, vă rog să vă abonați. Vorbește aici mai aproape de microfonul meu. Și între timp, uită-te. Vă rog să vă abonați, dați subscribe, share, like și clopoțel. Dar nu ai și ceva chestie mai originală? Că tot timpul zici numai chestia asta, că să dea... Nu trebuie să-l ridici, că te aude bine. Și dacă vă abonați și dați like, câștigați o excursie. Dar nu minți oamenii, că nu le dai nicio excursie. Spune că-i rogi tu frumos, de exemplu. Ai încercat să-i rogi. Da. Să știi, ascultă la mine, rugatul face mai mult decât amenințatul. Da. Dacă vă abonați, vă rog să veniți în parcul Salca într-o excursie. Tot cu excursie ai rămas? Da. Ai un fix cu excursiile, așa? Da. Ți-i dor de o excursie? Păi, abonați-vă ca așa a zis Sasha. Da. Abonați-vă ca a zis el așa. Ping! Ping! E un fridolin! Unde? Stai că o să treacă prin spatele nostru. Cât e de drăguț! Ce facem pentru câteva minute? Hai să le explicăm oamenilor despre ce e vorba. Ce e astăzi? Vineri? E vineri. E vineri, urmează weekendul. Proiectul acesta am vrut să-l facem de când era perioada aia, știi, când ne plimbam cu declarațiile la noi. Da, în pandemie, da. A fost neplăcut atunci și atunci a fost câteva zile fără soare, în altele n-am reușit, alteori n-am avut timp și le-am amânat pe toată durata verii și acum, aproape la sfârșitul verii, de fapt ce zic eu sfârșit, că e septembrie, la sfârșitul verii am decis că totuși trebuie să îmbogățim parcul Salca, parcul nostru preferat, să-l îmbogățim cu un ceas. Ai făcut vreodată un ceas solar? Perfect. Pentru un ceas solar n-aveți nevoie decât de asta. O foaie albă de hârtie. Și mai aveți nevoie de niște asistent. Creta, te rog. Da, general. O să vă las un link în descrierea videoului cu un site de unde vă puteți face rost de toată. Cu un site de unde vă puteți face rost de dispoziția pe grade a... cum sună asta? De unde să faceți liniile pentru fiecare oră în funcție de latitudinea la care sunteți. Pentru că la latitudini diferite ceasul trebuie să arate diferit. Ne-ar mai fi picat foarte bine un băț lung, o riglă, un liniar, dar nu avem de unde să furăm așa ceva. Ce căutăm noi singuri în parc și de ce nu ne filmează cineva ca să fie filmarea mai plăcută? Filmăm ca în anii 1500, așa nu m-am pus pe bancă. Filmăm ca în 800, că de atunci erau alea vechi. Filmăm ca pe vremea lui Alexandru Macedon. Filmăm... Când a trăit? Nu a trăit. Foarte, foarte de mult. Atunci 1900, la începutul secolului 20. Știi că Aristotel a fost profesorul lui Alexandru Macedon? Serios? Aha. Și știi, despre Aristotel ți-am spus de mult, de tot. Care este chestia cea mai tare a lui Aristotel? Care? Că și-a adresat un cățel. Nu, era chestia aia cu nici prea, nici foarte. Bun, altă lecție. Deci, ce facem noi singuri în parc și ne filmăm așa ca primitivii fără să filmeze nimeni după noi? Pentru că Andra Perțe este la... Da, este la școală, la admitere. Am adus și busul ăla cu noi ca să aflăm nordul. N-am adus, așa? Bine. Las că l-aflăm cu telefonul. Dacă treceți zilele astea prin parcul Salca, veniți să vedeți cât e ceasul. Ne-am găsit nordul, punem hârtia pe jos, tati, și vezi linia asta de pe hârtie pe care scrie True North? Da. Adică nordul adevărat. O punem exact în continuarea liniei nordului nostru. Încearcă să fii cât mai drept posibil, chiar și fără liniar. Încoace, cam pe aici, va fi ora 7 dimineața. Ora 7 dimineața? Da. Aici va fi ora 8 dimineața, aproximativ. What a giant tan!
Mai încercăm o dată? Da. Hai să facem altfel. Ce vrem pe ceasul vechi. Asta este ceasul vechi, scrie pe el anulat. Scrie nu funcționează, nu mai are baterie. Ce am găsit în parc? În sfârșit, altă viață. Am o linie. Greu a fost. Primul ceas a fost anulat. Să nu vă uitați la asta, că asta nu e corect. Primul ceas a fost anulat din motive de... adevărul e că avem o grămadă de scuze. N-am avut liniar, creta era groasă, bătea vânt, ori trecut oameni. Așa este și? Da. Avem scuze foarte multe. Ce ai scris? Drumul acesta e închis. Închis, closed, Vezi că ai făcut Z-ul invers. Dar îmi place că ești multicultural. Ta-da! Așa? Poți să-mi arăți poți să-mi spui cam ce oră este? E aproape ora 12. Ești sigur? Uite-te ce mi-arată umbra. Ora 1. Pe ce linie este umbra mea? Ora... numărul 3. Vrei să verificăm cu ceasul real? Sashi? Da. Ce oră arată ceasul real? 13:00. Funcționează? Da! Funcționează! Și acum rămâne să colorăm fiecare felie de tort din ceasul nostru solar. Sașa, stai să văd cât e ora. Wow, Sașa, Da? se apropie de ora 2. Da? Aha. Uite, mi-arată și ceasul meu. Se apropie de ora 2. E aproape de ora 14. Da. Rusia. Și când vorbim de Rusia. Stai. Lada. Lada. Ta-na-na-na. Nu zăieți!